Salutare și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Români în Italia. Astăzi fac un video aparte, cu toate că nu este domeniul meu, dar datorită faptului că am avut foarte multe probleme și neplăceri cu acest produs, m-am gândit să-i fac și o recenzie ca să afle și altă lume care nu cunoaște acest produs de adevăratele, dacă să-l cumpere sau să nu-l cumpere. V-am spus, nu este domeniul meu, dar încerc să vă spun ceea ce mă deranjează pe mine la acest telefon, pentru că este vorba despre un telefon care l-am de 2 luni de zile. Dar până să începem vlogul cu adevărat, pune și tu un like la acest video, abonează-te, că nu costă nimic. Am văzut că mai mult de 70% din cei ce se uită la videourile noastre nu sunt abonați la canal, așa că mergi chiar acum la butonul de înscrie-te, abonează-te și accesează și clopoțelul cu paranteze pentru a fi notificat când postăm un nou vlog. Să revenim la oile noastre. Este vorba despre iPhone 14 Pro, care sunteți mai vechi pe canal, știți că l-am achiziționat acum 2 luni de zile, în luna lui ianuarie, după ce am venit din călătoria de la Roma. I-am luat Izabelei telefon pentru că era promis de ziua ei în decembrie anul trecut 2022 și nu a ajuns până la ziua ei în decembrie, pentru că a fost criza, știți care a fost balamucul cu telefoanele astea, cu nebunia asta de telefoane. N-am reușit să-i aducem până la ziua ei și la Roma pe data de 4 am ajuns, pe data de 5 am intrat la un magazin Apple la Roma și am găsit și am luat acolo. Datorită faptului că am văzut că filmează și face poze, dar ce mă interesa cel mai tare nu erau pozele, pentru că eu am aparatul de camera cu care fac poze și filmez, dar datorită faptului că filmează impecabil, nu am nimic de zis, m-am gândit să-mi achiziționez și eu unul pentru mine, că cum fac vloguri, videouri, nu știu ce, e foarte util. Față de cameră e mai mic, l-ai scos repede din buzunar, chiar dacă nu-l ții în suport sau în cine știe ce stabilizator, pentru că nu ai nevoie. Și e mai practic, nu-ți ia lumea seama chiar așa ca și cu camera, cu trepiedul, cu nu știu ce, cu tare, pari mai are reporter, așa, știi, bazi la ochi. Cu telefonul ești mai liniștit un pic, nu ai atâta stres și nu ai atâta jenă. Deci, l-am achiziționat pe 15 ianuarie, bineînțeles l-am luat de pe Amazon, nou-nouț, în 5 rate, a costat 1441, în 5 rate plătesc undeva la 280 de euro rata. Deja am plătit 3 rate, mai am 2 rate de plătit și l-am achitat. Problema este alta, că în afara faptului că filmează și face poze, foarte ok, destul de super, n-am ce să-i reproșez, are stabilizarea foarte bună, adică sări în sus, dansezi, faci ce vrei, te muți la stânga, la dreapta, îți iese video perfect. Microfonul era și el 95% acceptabil, dar de ieri s-a actualizat. El mergea cu sistemul de operare 16.2 al lor. De ieri s-a actualizat, a trecut la 16.4 și am început să-mi fac niște figuri la microfon. Adică când înregistrez pe video, fie că înregistrez cu camera din față, fie că înregistrez cu camera din spate, se aude un bârâit. În fine, i-am dat resetarea generală. Am șters tot din el. Am făcut un alt iCloud. L-am resetat de 2 ori. Am băgat din nou iCloud-ul meu. Am făcut alt iCloud. Nimic. Defecțiunea persistă în continuare și m-a lăsat de dorit cum ar veni. În afară de chestia asta care a apărut acum de ieri cu microfonul, este un telefon foarte clasic. Deci este același telefon. Eu n-am mai avut iPhone, n-am mai folosit iPhone de vreo 10-12 ani. Când era 4S-ul am mai folosit iPhone. Și este practic cam același telefon. Doar că este mai mare. Materialele sunt mult mai calitative, să zicem așa, carcasa lui, dar practic, ca și inteligență, este același telefon care îl știu de acum 12 ani, adică nimic nou. Practic eu am stat 12 ani pe Android, dar datorită, cum am spus la început, datorită videoului și pozelor care le face și datorită faptului că fac vloguri, că altfel nu dădeam atâția bani pe acest telefon, am trecut pe iPhone. Dar foarte dezamăgitor, toate comenzile nu sunt aici jos când îl accesezi, când îl deschizi, când vrei să închizi, să ieși dintr-o aplicație, sunt sus și te încurcă foarte mult, pentru că nu tot timpul ajungi, nu tot timpul ai acces ca să ajungi sus sau poziția necesară ca să închizi de sus față de Android. Foarte învechit, procesorul are foarte bun, într-adevăr chiar merge, orice îi face, dai în el și nu se blochează, dar apar
probleme pe parcurs, cum ar fi acesta că microfonul. Am fost astăzi la un centru Apple, i-am arătat despre ce este vorba, am făcut o filmare, că și niciun sunet dacă nu scoți și filmezi, faci o filmare și asculti, se aude o bărăială acolo, ceva urât, oricum deranjabil, nu poți să faci un video ca să-l pui. Dacă ați văzut video de duminică, care am filmat video la muncă cu canapeaua, când mi-au furat canapeaua, link în descriere, acolo să vedeți că se simte bărăiala și deranjul de la microfon. Pentru că el de ieri a început, astăzi la noi este sâmbătă, de vineri când am filmat vlogul care voi l-ați văzut duminică, a început să facă acele figuri. În fine, am fost la centru Apple, le-am arătat despre ce este vorba. Au făcut ei un test de sunet, că au un aparat sau un soft, ceva de genul, care îl conectează la Mac și la calculator și au un soft care vede dacă are defecțiuni la sistemul de sonorizare, de la microfon, la tot. Și au făcut un test, le-au dat ceva erori, s-au dus, l-au curățat, l-au aranjat un pic, s-au întors, au verificat din nou cu softul acel test, nimic, tot le arată erorile, așa că m-au programat marți dimineața la ora 10, merg să-l duc la Apple, la ei, îl las acolo în asistență pentru, au zis, cel puțin 5-6 zile și au spus că mai mult ca sigur o să trebuiască desfăcut. Noroc că nu mai este ca modelele anterioare, ca să-l încălzești, să-l dezlipești, o nebunie. Acesta are două șurubele aici, nu știu dacă o să focalizeze, lângă încărcător aici două șurubele, se desface și ies părțile. Adică nu mai trebuie încălzit, nu mai trebuie răcit cum erau la modelele anterioare. Am vrut să-l vând, am vrut să-l pun pe site, m-am gândit și la varianta asta, să-l pun, să-l vând și să-mi iau Android, dar problema este că acum 2 luni de zile, 15 ianuarie, a costat 1440 de euro și acum la magazin este 1200 de euro. Eu dacă îl pun pe vreun site să-l vând sau pe marketplace sau undeva, acest telefon nu mai valorează mai mult de, hai să zic, 1100, să zic cu indulgență că câștig 1100, dar nu cred. Dar în fine, să zicem 1100. Dar de la 1440 până la 1100 sunt 350 de euro în 2 luni de zile care eu îi pierd pentru Apple, care toată lumea moare că Apple. Eu știu și dau verdictul și în fața oricui. Este doar brandul care, toată lumea se laudă doar că are brandul de telefon, dar telefonul în afară de filmat și poze este un telefon de bază, un telefon normal, obișnuit, nu e ceva wow ca să te nebunească, să te scoată, să zici, mamă, ce face telefonul ăsta. Deci, da, poți să spui la partea de filmat că, wow, ce face telefonul ăsta, dar în rest este un telefon de bază, adică nimic mai mult. Și, într-adevăr, designul. Ca design, da, și foarte pe aici murdăribil așa și în 2 luni de zile, n-am eu lumina necesară acum să vă arăt, dar aici lângă butonul de volum, începe să se ia ușor acel nichel și a fost purtat cu husă tot timpul. Dar asta este, plătim 1500 de euro pentru numele iPhone. Doar atât, ca să țineți minte. Așa că indicația mea ar fi să vă gândiți de 2 ori înainte să achiziționați acest telefon și mai ales dacă sunteți ca mine, care în ultimii cel puțin 10 ani nu ați avut iPhone și nu ați lucrat cu sistemul lor de operare și sunteți de pe Android. Sfatul meu este să stați potoliți. Este Samsung S23 care a ieșit ultimul acum o lună de zile, exact aceeași mărime, face ce face și ăsta și este pe piață la 900 de euro, adică mai ieftin cu 400 de euro la punctul de plecare al iPhone-ului. Dar totuși este un telefon greoi, adică în sensul că are meniul acela vechi, bătrân, ca să-i spun așa, bătrân, v-am spus, ăla de 13 ani care îl știu eu la 4S. Așa că o dezamăgire mare. O să rămân cu el, că n-am ce să fac, o să-l duc marți la service, cum am programarea făcută să-l las acolo și o să merg cu el în continuare până, nu știu, mă voi plictisi, adică mă voi plictisi. Nu e vorba că mă plictisesc, că de plictisit de la oricum sunt plictisit pentru că e bătrân, până să zic că îmi scot banii cum ar veni, într-un fel sau altul, adică să treacă 2 ani peste el și să zic că da, asta e, am muncit, m-am folosit de el și asta e, s-au dus banii 1400, parte că bateria, eu de exemplu, cum sunt șofer și v-am mai povestit prin vlogurile mele, am
perioade de timp mai mari de așteptare la încărcat, la descărcat, adică pot să stau și 2 ore și 4 ore și 6 ore la o încărcare sau la o descărcare și vă dați seama că n-ai altă activitate, n-ai unde să te duci să te plimbi sau ce să faci și atunci stai pe telefon. Deci îl încarc de 2 ori pe zi, deci țineți cont de 2 ori pe zi și durata de viața bateriei la iPhone este în funcție de numărul încărcărilor, adică de cât de multe ori le-ai încărcat. În 2 luni de zile mi-arată că viața bateriei este tot la 100%, adică nu i-a scăzut din procentaj, dar scade destul de repede din ce am înțeles. Acum asta e. Am făcut acest video, v-am spus, nu este domeniul meu, nu este o laudă, că știați, cei vechi pe canal știți că am achiziționat telefonul de mult, doar prin faptul ca să auziți una alta de la mine, de la ăla și poate să nu faceți o prostie cum am făcut eu datorită videoului, ca să fac videoul cu el, datorită acestei prostii să dați 1000 și ceva de euro pe telefon și să nu fie ceea ce trebuie. Pentru că toată lumea care a făcut recenzii la acest telefon, toată lumea doar l-a lăudat, din toate punctele de vedere. Că are Iceland, că are nu știu ce insula asta Iceland, care vine notificările, că nu știu cum, că e display-ul. În afara faptului că filmează impecabil, pentru mine e zero. Ca să înțelegeți. Acum fiecare înțelege și își cumpără ce vrea și își folosește banii cum vrea. Dar eu am făcut acest video, v-am spus, toată lumea îl laudă, nimeni nu-i dă notă proastă. Dragilor, nu vă mai țin cu această recenzie. Este o recenzie așa luată în vânt, ca să sper că înțelegeți. Să-mi vărs și un pic oful. Că este și o supărare, că vă dați seama, este o sumă de bani pentru care eu nu-i câștig pe YouTube banii ăștia în veci. Eu îi muncesc. A fost doar un moft, a fost doar o prostie, ca să zic așa. Asta e. Al Izabelei văd că deocamdată nu face figuri. Dar și-a mai luat și fratele meu Cosmin, că am zis că închei video, dar mai continui un pic. Și-a luat și Cosmin la o săptămână după mine, el și-a luat 14 Pro Max, adică cel mai mare. Aia e doar diferența. Și al lui a început un pic se blochează. În WhatsApp, când vorbește pe WhatsApp, îi rămâne jumătate de ecran blocat, jumătate îi rămâne cu vocale sau scrisuri. Trebuie să iasă, să intre din nou. Adică, nu știu, nu înțeleg YouTuberii care se ocupă cu electronica, cu chestia asta, cu recenzii, cu unboxing-uri, cu chestiile astea cu telefoane, cu camere, cu laptop, cu nu știu ce. De ce nu spune adevărul la oameni sau testează-le un pic? Adică gândește-te că poate el ca YouTuber, cei mari vorbesc, poate ei câștigă și nu interesează sau l-au primit cadou pentru prezentare de reclamă. Pe ei nu interesează că omul pentru 1400 muncește de-i sar capacele sau plătește 2 ani de zile rate care alții le luau în 20 de rate și plătește câte 70-80 de euro la el. Eu am ales în 5 rate ca să scap și asta e. Nu mai lungesc situația pentru că nu vreau să plictisesc. Sper că nu v-ați supărat cu acest video. Poate v-am fost de folos. Așa că dacă ți-a plăcut acest video, accesează butonul de like, mergi la butonul de înscrie-te. Lângă el este și clopoțelul cu paranteze, activează-l ca să fii notificat la următorul video. Așa că eu am fost George, român în Italia, suntem noi aici. Până la următorul video, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Pentru mine, în afara că filmează impecabil, nota 5, iPhone 14 Pro.